vedeam un nou mold. Poate fi făcută în mai multe feluri. Așa arată. Sunt niște folii care pot fi folosite pentru a putea turna individual. Vom începe cu inimioara. Și acum pregătim materialul. Deci 100 de grame de paracetamol. Punem 40 de ml de apă. După care turnăm, vedem dacă mai ajunge materialul. Trec cele 30 de minute. Hai să vedem ce ne ieși. Scoatem și folia din interior. Și a rămas pur și simplu o inimioară. Foarte drăguță. Și cu aceeași formă mai putem face 3 modele.